wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. I wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had. I took the night. Uite cum alergăm noi pe București. Zi ceva la cameră. Bună! Tocmai am parcurs jumate din București. Așa e. Mai am încă jumate. Suntem la a doua milă, o biserică pe stânga și noi încă tot alergăm. Doamne ajută să terminăm. Lixa, te pupăm de aici din București, Lixa. Aia trebuia în partea aia. Și go! Bună dimineața, transmitem în direct de la Parcul Tineretului în București, aici, pe 25 martie, ora 20. Observați, da, este deja întuneric. Sunt Cristiana, Cristiana de la Trăpe dimineață și am ieșit în parc la alergat, da? Ok, deci, aici, da, sunt copiii noștri care alergă mai jos, așa. Aha, am parcurs 5 circuite până acum și începem pe al 6-lea. Da, suntem în mare formă astăzi. Restul sunt în cantonament. Am uitat să vă spun că avem legătura studio cu Andreea Esca. Andreea, ai legătura! Andreea, ai legătura! Mulțumesc, Mihaela. Uite-te puțin cum este afară, deci o să vă prezint vremea astăzi. Sunt în jur de 30 de grade în București. Uitați-vă acolo, puteți observa soarele miraculos care încă ajunge pe pământ. Oamenii și micii berea sunt în partea asta la altă. Care o să fie mai încolo, o să vină mai multă lume, că acum e un pic de sărbătoare. Aici este harta cu vremea. Bușteni sunt aproximativ minus 10 grade. O, Doamne, nu știu cum poate lumea de acolo să trăiască sau să facă antrenament în condițiile astea. Și ce pot să... nu pot să cred, Doamne, uite-te la asta. Mamă, deci niște breakeri. He was looking for trouble. In fact, trouble is my business. And business was booming.